Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună stufat de miel, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 1 kg de carne de miel cu os, 3 legături de ceapă verde, 500 de grame de suc de roșii, o legătură de mărar, 3 legături de usturoi verde, o ceapă tocată mărunt, o legătură de pătrunjel, o lingură de boiat dulce, 2-3 linguri de ulei, sare și piper. Pentru această rețetă voi folosi una dintre tigăile din setul Tefal Ingenio. Ce-mi place mie la aceste tigăi este faptul că au un mâner detașabil. Asta înseamnă că pot fi depozitate cu ușurință una în cealaltă, pot fi folosite pe aragaz, pe plită sau la cuptor și la nevoie pot fi puse și în frigider. Voi porni acum focul și aștept ca tigaia să se încălzească, iar termospotul să se înroșească. Când tigaia s-a încălzit, vom adăuga uleiul, apoi vom pune carnea la rumenit. Condimentăm puțin cu sare și cu piper și lăsăm carnea la rumenit pentru aproximativ 5 minute pe fiecare parte. Când carnea s-a rumenit, putem adăuga ceapa, pe care o vom lăsa câteva minute să se înmoaie. La nevoie putem pune și puțină apă pentru a nu se arde ceapa. Ceapa s-a înmuiat și deja miroase foarte bine, așa că putem adăuga boiaua dulce și usturoiul verde. Amestecăm puțin și așteptăm ca usturoiul să-și piardă din volum. Usturoiul s-a înmuiat, așa că putem adăuga ceapa verde și o gătim și pe ea, tot până își va pierde din volum. Când s-a înmuiat și ceapa, putem adăuga sucul de roșii, punem și puțină apă caldă, amestecăm mai condimentăm cu puțină sare și cu foarte puțin piper și vom transfera stufatul în cuptor. Desprind mânerul și voi lăsa stufatul la cuptor la 180 de grade pentru aproximativ o oră sau până când carnea de miel va fi bine gătită. Stufatul este gata, așa că îl voi scoate din cuptor și nu ne rămâne acum decât să punem mărarul și pătrunjelul. Amestecăm foarte bine stufatul, îl lăsăm puțin să se răcorească, iar apoi îl putem servi. Am servit stufatul de miel și cam așa va arăta. Îl puteți servi direct din vasul Tefal Ingenio, iar mâncarea rămasă poate fi pusă direct la frigider. Acest preparat este unul foarte gustos, este nelipsit de pe mesele de Paște, așa că sper din suflet să-l încercați și voi și să vă fie de folos. La revedere!